Dă-te de aici, dă-te. Mamă, care faci gogoș și îi dai la putroș! Și acum ce stai aici? Ce nu mai? N-ai treabă? Ha? N-ai treabă? Poate. Hă? Ha? N-ai treabă? Stai și faci. Hm. Ce păi mănânci vată din piernă? Dai drum de aici! Mănânci vată din piernă! Aoleu. E ca să gură! Ce ai acolo? Cam. Ce ai în gură? Fată, domnule. Pune vată! Hei. Uite-i nebunii de așa afară! Asta mă dau! Stai și mână pe vata din piernă! Stai cu mine! Doamne, Maica, Domnul ferească Dumnezeu! Mă joare. Mănâncă și tu să vezi că e bună. Gustă! Gustă, domnule! Gustă să vezi că e bună. Și mănânci bată de aici așa? Ce are? Gustă, bă! Uite-i nebunii, mănânci bată din piernă! Gustă, domnule! Dai-mi mănâncă Dar și bună e! vata din piernă! E bună? Tu ești sănătos! Ce are? Mănânci vata din... Dar nu mai este foame dacă mănânci. Mănâncă plapă, mă, mănâncă piernile! Ești, mă faci trebuie să mă aude popa! Nu te aude nimeni, taci. Tu și că răcnesc să mă aude preotul ăsta! Taci, domnule, că nu te aude nimeni. Mănâncă vata din piernă! Pune-te, domnule, dacă nu faci de mâncare, mănânc, na, și găsesc și eu. Păi pune mâna și fă mâncare, na! Nu mă duc acum. Faci o mâncare! Na, hai că mă duc eu să fac mâncare. Ca firele astea, am o grămadă de firi delegate. Mă duc să fac eu mâncare. Păi așa afară! Hei, Mănâncă plapă, ma! lasă-o. Dă pierna cu așa mă faci de râs! Dă pierna! Da, știi și. Dă pierna cu așa mă faci de râs! Dă văd că mă aude preotul! Na, domnule, na, pierna, na. Nu că vata ta de... Eu! Uite, o rup de aici și o mâncat de aici! Nici nu plec. Cornele, tu mai ai acolo? Da. Mult? Da, tu. Bă, dar ni foame din mai pot. Haide, domnule, lasă-mă o leacă! Ia-ți-l mea că-s isteric! Dar tu știi cât efort am depus eu acolo ca să fac chiatra și buduroaiele și... Zice că-s isteric! Ei, isteric. Da! Nu foame, m-aș duce să fac ceva mâncare, dar nu știu și. Uite, e sănătos la cap! Cu și... Cum să mănânci vată din piernă? Dar ce are, domnule? Doamne, Maica, Domnule! Umpli stomacul și mă ține de foame. Și vrei să fac, dacă n-am să mănânc altceva. Nu mai poți strica. Eu ți-am zis, domnule, mănânc de tăte și dinozauri. Dacă ai dinozauri, dă-mi dinozauri, că mănânc dinozauri. Eu așa ceva mai depășit cu toate. Dă să mă iau o bucată. Dă, mănânci plapă, mă, și piarna și dă-i de Hai, domnule, o bucată. mă aude preotul ăsta, dă-i drumul. Ei, și lasă și. Dă-te, văd, mă faci de râs, dă-i drumul. Lasă-mă, domnule. Mâncare acolo. Nici nu vreau să mai mănânc, ai pune vată pe mâncare. Hei, da. Liniștiește-te. Doamne, Măcar o bucățică. O bucățică. Unde ai pus-o? Unde ai pus-o? Am ascuns. Ieși afară de aici, uite, mă faci de râs. Nu, golule, ieși. Ce are, domnule? Du-te, domnule, de aici, nu vă aude preotul și ala, dă-i drumul de aici. Du-te, vă, de aici. O bucată și atât. Du-te, vă, de aici. Păi, du-te. O bucată. Dă-mi ea pierna și ha. Dă cu râdul meu de aici. Dă-mi pierna, te rog frumos. Râdul meu de aici. Dar de ce să râdă? Hai și n-am voie să mănânc sau și? I-am dat teroare. Care, o dus un butuc acolo și așa atâta, uite. Ce ai făcut? Ai făcut ceva? Așteaptă, domnule, că am obosit, dar eu crezi că-s robot? Să pune închișoare, nu-i lasa jos. Păi o să-i pun închișoare, dar nu poți singur, tu nu înțelegi. Românești. Nu poți singur. Dă și ia-ți boștere și ia-ți mai ușor ca așa. E, du și dă-l tu, dacă te ești tare. Dă-i cu minte, domnule, te-o pintești. Dă-i, domnule, cu minte, vezi de treaba ta. Eu te-l o să înghârzăști.
Sunt dârzăște, uite-l o leacă la el. Doamne ferește. L-a adus până aici. Dacă nu se duce în poartă, atât are. Dacă... Ia. Am crezut că îl dai în poartă. Exact, perfect. Băi, dar ești cearnic rău, băi, dar nu știu să o plac cu tine. Ia uite, ia, nu mai am făcut un hât. Și ai, Bă, uite, ești lipit că te-ai poate faci un și ai rămâne constipate. Stai, domnule, liniștit că eu știu ce fac. Că nu ești fată, băi, fată din piernă. Da, ce are? Unde-i vă? Cred că ai văzut pe TikTok. Ei, da, Doamne, Maica Domnului. Doamne, dar și eu trebuie să fac și văd pe TikTok? Nu, domnule, am... E foame și am zis să umplu stomacul. Da, ferească, Dumnezeu, îl aud mâine când mai poate ca. Da, avea tu grija mea. Uite, fugi de aici acum, că te tresul. Fug. Fugi. Cum să mă duc? Ce vrei să fac? Ce vrei să fac? Cum vrei să mă duc? Du-te. Cum să mă duc? Nu mă duc nicăieri. Du-te că nu mai lămurit. Du-te. Mai depășit cu vata ta minerală. Ce are, domnule, dacă am mâncat și o leac de vată? Du-te de aici. Nu mai ies din cap nici prostii. Lasă, domnule, că n-am nica. Bă, dar și nu spart aici. Băi, șerbi mămăliga, bă. Nu spart aici. Și nu l-o spart. Aici stă tot. Nu știu. Lasă-l, dă-l încolo, vin că șerbi măliga, nu vezi? Nu-i spart aici, stau, bă. Nu. Hai și spart? Cum nu-i spart? Uite, dacă-i spart. Văleu, le-ai spart. Hai spart aici. N-am spart nică. De ce l-ai spart? Nu eu. Dar ce l-a spart? Eu nu știu, spiritele. Cum spiritele, băi, n-am tot eu, că l-ai spart. Nu-i spart, domnule. Nu, vezi tu că-i spart, dar vezi tu unde vezi că-i spart? Păi, o leacă, păi pocnit. Bă, că pui mâna pe ceva, trebuie să treci. Dar eu fac măliga, las-o. Cum să arunci măligă? Ei, domnule, e liniștit. Unde șerbi măliga? Păi, nu mai șerbi? Da, uite cu șerbi, ia. Ia trăgea atenție să mă uit cu așa. Tu l-ai spart. Nu l-am spart eu. Tu l-ai spart. Nu, o pocnit de la soare. O poc. A fost căldură zilele și ele și o pocnit. Serios, dacă nu? Nu, eu n-am spart. De asta tu nu l-ai să-l duci la locul lui. O pocnit, cred că de la soare. Cum să pocnești de la soare? Să-l pocnești și așa, nu? De la soare. A fost cald, acum vreo 2-3 zile. A fost cald acum 2-3 zile, l-ai spart, l-ai bubuit și gata. De acum stai liniștit.